Vă salut! Una dintre constantele relatării războiului ăstuia din Ucraina este tendința asta de a îmbunătăți cumva imaginea Ucrainei și de a o diaboliza pe cea a lui Putin și a Rusiei. Într-adevăr, Putin și Rusia au fost și sunt răul cel mai mare în toată povestea asta. Însă a crede că sistemul politic ucrainian sau că Zelensky ar fi așa un fel de înger pe pământ e o mare eroare. Ucraina nu se deosebește esențialmente, cu mult, de regimul politic al lui Putin. Ambele sunt niște dictaturi moderne care se apropie de dictaturile clasice. Ambele folosesc într-adevăr manipularea și dezinformarea, însă ambele sunt cumva mai depărtate de dictaturile moderne occidentale, adică astea care lasă libertatea de expresie să existe și alte libertăți individuale și folosesc manipularea și dezinformarea exclusiv și mai puțin forța. Ei, și sistemul politic din Rusia și cel din Ucraina au folosit forța. Și povestea asta a războiului nu a început în 2022, cum cred mulți, a început în 2014 cu Maidan, cu problemele între minoritatea rusă și cea ucraineană de la estul Ucrainei. Deci au fost acolo niște probleme de înțelegere și de armonizare a relațiilor dintre cele două etnii. Nu știu de ce n-ai să le mai numim etnii, că mai sunt slavi, ambele popoare sunt mai apropiate, sunt ca și noi cu moldovenii, practic. Nu știu dacă se poate vorbi de etnii. Acolo este pur și simplu o ură interculturală, cum a fost, de exemplu, cea speculată dintre popoarele iugoslave, între croați, bosniaci și sârbi ortodoxi. Deci, poporul ucrainean are o problemă în a se armoniza cu minoritatea rusă de pe teritoriul ei. Și cam în toate situațiile de genul ăsta, cei care au fost mai puternici au învins. În cazul ăsta, Rusia e mai puternică. Deci, cumva, teritoriile alea o să revină Rusiei dacă în aproape 10 ani Ucraina nu a reușit să rezolve problema minorităților. Așa s-a întâmplat, de exemplu, în Iugoslavia, în Kosovo și chiar la granița croato-sârbă, când cei care erau de etnie sârbă au fost efectiv împinși în Serbia și statele lor au fost pur și simplu alipite Croației. Deci în Kosovo practic s-a întâmplat același lucru și atunci NATO e cel care a făcut exact ce face Putin astăzi. Deci foarte mulți dintre cei care îl scuipă pe Putin pentru ce face în estul Ucrainei au fost mari susținători acum vreo 20 de ani față de ce făcea NATO în Kosovo. Și nu numai în Kosovo, în toată Iugoslavia. Partea proastă este că spionajul occidental a instigat acolo etniile unele împotriva altora. Și la Borovo Selo, dacă vă uitați pe documentarul meu, Sadismul în politica internațională, în engleză vorbit, dar tradus în românește, sau în cea mai mare crimă din istorie. Și în eroi au murit, am spus despre lucrurile astea, despre cum spionajul occidental a ațățat etniile astea unele împotriva altora. De ce? Ca să-și vândă armele băieții care îi plătesc pe ei. E posibil să se fi întâmplat același lucru și aici, în ațățarea celor două popoare, unul împotriva altuia. Nu zic nu. Însă, practic, Putin face același lucru pe care l-a făcut Bill Clinton, că el era la comanda NATO atunci, în războaiele iugoslave. Deci iată că nu se luptă rău cu binele în acest război din Ucraina, deși băieții ăștia cu epolezi de prin presă asta au încercat să vă vândă. Și de asta am tot spus și vă spun și acum, nu discutați cu străinii, cu necunoscuții, părerea pe care o aveți față de acest război, fie că îl susțineți pe Putin, deși n-ar cam trebui, fie că susțineți Ucraina. Sau fie că credeți că unul dintre ei e mai rău intenționat. O zi faină.